Hei, salut! Și după cum am spus în episodul anterior, am comis-o. Am pus microfonul în altă parte în cască, nu l-am asigurat. Mi-a căzut și n-am observat, evident. Am mers tot drumul timp de 5 ore, practic fără microfon, atârnând cu el pe afară, fără pămătufă, a ieșit chestia aia și am luat-o la drum fără sunet. Hai să vă zic așa, pe lângă. Tocmai am intrat în județul Bistrița, ieșind din Cluj. Iar aplicația asta a mea undeva m-a băgat pe un drum care se pare că n-a fost cu asfalt. Deși, de fapt, nici n-am mers pe drumul care trebuia. Așa că facem cale întoarsă să ne găsim calea către traseul prestabilit de către aplicația mea minunată. Aplicație care se gândește la motocicliști. Și merge pe unde merg motocicliști. Pe unde ar vrea ea să meargă. Pe unde ar putea să meargă, unde. Nu ca mine, uite, care nu reușește să facă aici o întoarcere. O întoarcere care, la cât de lat este și gândindu-mă la cât de îngust este în curte și unde pot să întorc, aici n-am reușit. Dar asta e, nu-i nimic, mergem mai departe să ne găsim drumul care se pare că zice că trebuie să facem dreapta și să sperăm că e asfalt în dreapta. Deși vedeam și de pe motocicletă că acel drum nu avea să fie asfalt. Pe lângă faptul că arată cum arată, e clar. Bun, păi mergem așa cum e. N-avem ce face. Mi-am prestabilit de la bun început că voi urma traseul pe cât posibil, fără să mă abade la el. Doar că dacă știam, selectam și opțiunea de a fi fără drumuri de genul ăsta, puteam să pun să fie doar drumuri cu asfalt. Nu știu dacă ar fi respectată în tocmai, dar poate totuși evitam așa ceva. Și că nu-mi place, doar că nu eram pregătit sufletește că o să merg pe drumul ăsta. Având în vedere că mi-am luat cutia cu mine, aș fi vrut să vin pe un astfel de drum un pic mai pregătit. Poate inclusiv ghetele să mi le iau, cele moto, ca să pot sta în scărițe, pentru că cu astea normale, când mă lipesc de motor acolo, glezna mi este mai goală, gheata mai subțire, pantalonii, mă rog, mă cam ard pe acolo. No, și am mers pe drum cu pricina, sperând că dau și de asfalt, dar asfalt am dat doar pe aici, pe acolo, și un asfalt de proastă calitate. Așa că uneori prefer fie asfaltul bun, fie drum bătătorit, pietriș sau pământ, pentru că un asfalt cu găuri e mai nasol. Și am avut surpriza să văd că m-a adus aplicația din Sânicoară, Apahida, Cluj, în Sânicoară, județul Bistrița. Au avut ceva cu mine, au vrut să-mi facă o surpriză și să mă ducă din Sânicoară în Sânicoară. Nici nu știu că mai există o Sânicoară. Eu de câte ori dau pe GPS pe undeva să mă aducă spre casă, ori știe că acolo stau, ori nu știu, dar nu-mi dă o altă Sânicoară. Sau asta o fi Sânicoară cu dinii, nu știu. Poate o fi ăsta motivul. Dar clar că inclusiv în centru asta pare a fi o intersecție pe lângă biserica satului, ceea ce mă face să cred că e centru, nu este asfalt sau dacă a fost cândva, nu se mai vede. Drumul e la fel de prost, iar satul pare
rămas încremenit în timp sau pierdut prin timp, pentru că probabil nu e nici aproape de vreo localitate, de vreun oraș mai important. Și dacă nu are nici asfalt, greu să te dezvolți. Asta cred că este cel mai important motiv pentru care a rămas așa în stare în care se vede. Prin comparație cu San Nicoara de lângă Cluj, care devine un fel de cartier deja al Clujului, cu blocuri și toate cele, aici lucrurile, chiar dacă vedem aici edita mai bloc, cu siguranță nu-i în termen de comparație. În schimb, am tot mers prin San Nicoara asta, e destul de mare și de lungă, nu știu, vor mai fi și străduțele alea stânga-dreapta, dar abia acum ies și am mai tăiat de pe aici, că, na, ne înregistrăm de pe motor. Nu văd farmecul și rostul să ce? Să, nu știu ce să zic. Așa, înregistrăm separat. Sunetul. Hârtoape sunt, de accelerat am accelerat. Am mers cu un 40, câte un 50. La un moment dat m-am ridicat și în scărițe, pentru că, na, stat un șa și mers pe drum de genul ăsta. E ok, cât e ok, dar te resimți în spate. Pe de altă parte, pot să zic acum că după ce am revenit, după 2 zile am o febră musculară de la stat în scărițe. Și o să vedeți în episodul următor de ce și cât am stat în scărițe și pe unde am luat-o, că drumurile astea n-au fost doar atât. Traseul ăsta a fost mult mai fain și m-a băgat și prin alte locuri care le-am filmat, dar fără sunet. Și am o spumă pe mine de numai, dar asta e. Aici, în dreapta, era o bucățică de asfalt, dar probabil doar până la biserică și la primar. Eu a trebuit să merg mai departe pe drumul principal, pe strada principală, pe bulevard. Bulevard care m-a scos la un dat în afara localității și am ajuns pe la ceva gospodari care au venit să-și inspecteze culturile la marginea satului, să vadă dacă a ieșit ceva de după semănat, de după ploicică. Iar eu mi-am continuat drumul spre nu știu unde și nu știam cât avea să mai fie de genul ăsta. Aplicația asta nu prea mi arată mare lucru și e destul de greu să dai zoom. Nu spune câți kilometri mai ai până la prima ieșire, ceva, nu e genul Google Maps. Dar asta e, este și asta un farmec al ei, că practic ea ți-a făcut traseul și te conduce pe el așa de aproape, cumva, dar ești tot pe nevăzute, să zic așa. E ca și când mergi la întâmplare, doar că știi că la un moment dat te întorci acasă. Dacă reușești să ții pasul cu traseele astea și aici de ținut cont că trebuie să ai cu ce, nu vii cu aici cu un naked, cu o sportivă, că îți numărai perii albi crescuți la ce drum era pe aici. Aici deja m-am ridicat în scărițe și am dat bătăi. Face sens să fii în scărițe. Vezi cumva și din față, cu mult mai în față, și știi să abordezi un pic altfel ocolirea găurilor, craterelor, ca să-i asfalt din ăla. Și vedeai și peisajele un pic altfel. Parcă te uiți mai de sus, îi altceva. Da, mai sunt și palate, mai sunt și renovate casele prin zona asta. Ceva statui pe aici, minuni. Tot
Tocmai m-am trezit într-o bifurcație prin ceva sătuc comună mai răsărită, cu cămine culturale și de alea, cu intersecție, drumuri, alea, habar n-am pe unde sunt, nu contează. Da, e interesant. Deci o cedează trecerea. Nu știam cui să cedez, nu prea vedeam drumul, dar am pus o frână așa sănătoasă când m-am trezit cu BMW-ul ăsta, fiind cu ochii în stânga, în dreapta. Și dacă tot am oprit, să profit un pic de ocazie, să nu scot ochelare, că a fost o căldură de numai și un praf. Eram cu nasul și după urechi jenat în ultimul hal. Mi-a mai aranjat un pic situația, cred că ca gula aia mă strânge un pic și să-i dăm bătăi mai departe. Nici nu-mi dau seama spre ce mă îndrept, cred că spre Bistrița cumva. Problema era că nu înțelegeam dacă sunt la jumătatea drumului, m-am parcurs mai mult, mai puțin. Faptul că am mers pe drum fără asfalt și am mers mai încet. Am pierdut cumva noțiunea distanței pe lângă cea a timpului. Altfel, peisajele parcă nu mai erau la fel ca prin Cluj, nu e atât de impresionant și cred că contribuie la chestiunea asta și faptul că e drumul de proastă calitate. Era un drum bine asfaltat, să poți mergi liniștit, probabil și peisajul avea să se, nu știu, să se integreze mai bine și să-l percepi ca fiind unul mai frumos. Chiar dacă nu arată rău pe aici, dar na. Un așa drum cu atâtea lucrări și pietri și găuri și destul de complicat să fii atent la peisaj, să mă rog, să-ți desprinzi de atenția de la găuri ca să poți savura și drumul, peisajul în stânga-dreapta. Și cam așa a fost o porțiune destul de lungă până când am ajuns la ceva, biserică, mănăstire sau ce-o fi asta, pe care știu că o văd de pe drumul dinspre Bistrița spre Gherla, spre Dej, dar dintr-un alt unghi de pe șoseaua principală de acolo, de pe DN. Și așa mi-am dat seama că, practic, sunt foarte aproape de Beclean, că de undeva de pe un drum de pe acolo, acel drum, vezi în stânga biserica asta sau mănăstire sau ce e, la o oarecare distanță, dar fiind vale de al, așa, se vede bine de acolo. Iar acum tocmai am trecut pe lângă ea, ceea ce da, a fost interesant să văd acel punct de reper pe care îl vedeam eu de mergând cu mașina în drumurile noastre spre Suceava. Aici, dacă nu mă înșel, am avut un ATV care a stat în spatele meu până în Beclean. Iar drumul tot așa, pare dale-dale de ciment. Iar în Beclean m-am oprit, am tras pe dreapta pentru că mi-am dat seama că s-a terminat bateria, s-a terminat cardul, s-a umplut și am făcut un schimb. M-am uitat frumos în oglindă să văd dacă sunt frumos, dacă înregistrez, dar n-am observat că mi-a târnat microfonul nici măcar aici. Și aici aș putea zice că sunt la jumătatea drumului sau aproape de jumătatea drumului, pentru că încă nu-mi dădea traseul să întorc spre casă, încă mă ducea spre Bistrița, deci mai este un pic până la jumătate. Și ar fi fost interesant măcar de aici să fiu observat microfonul atârnând și să am sunetul original de pe traseu, măcar la întoarcere. Pentru că am avut și la întoarcere un drum la fel de interesant ca și până aici. Na, insectele s-au izbit de mine în toate direcțiile, din toate direcțiile și peste tot, pe haine, pe cască, pe viziere, mănuși, pantaloni, alea. Asta constatasem eu pe aici.
dar nu constatase și microfonul atârnând, desigur. Și hai să o luăm la drum, să mergem mai departe, să vedem unde ne mai duce. Eram un pic derutat că nu înțelegeam de ce tot merg înainte spre Bistrița și unde anume o să întorc, presupunând că mă va duce spre Reghin cumva și făcând o buclă încolo. Dar nu sunt sigur, n-am fost sigur. Și atunci am mers mai departe totuși după el să vedem ce planuri are. Aici am barbologit despre încă din perioada armatei, ceva chestiuni tresti-tresti. Mi-am adus aminte că Mircea Bravo e de pe aici, de prin Beclean. Am făcut ceva confuzii despre legăturile de tren dinspre Suceava la Bistrița, care cred că se opresc prin Beclean dacă nu fi Năsăud. Am aici un dubiu. O să mă uit dacă o să am ocazia să văd dacă așa era. Am povestit despre cum am mers în permisia acasă, de fapt permisia care mi-a dat-o între schimbarea unităților de la Bistrița la Iași. Dar altele, nu știu exact ce am mai vorbit, ce am mai povestit. Drumul ăsta nu prea mi-a convenit că era de viteză, trebuia să merg tare, vâjia, lumea se ținea scai după mine, până când brusc m-a scos la stânga. Și m-a scos la stânga să mă ducă pe un drum care nu făcea sens din nou pentru mine, că nu părea spre casă, părea spre, nu știu ce buclă mă punea să mai fac. Dar n-a fost rău, pentru că de partea cealaltă a drumului, cumva spre, mai spre nord, nordul României, să zic așa, este și aici o zonă frumoasă, asfaltul era de calitate mai bună, așa că l-am urmat și am mers mai departe să vedem ce plimbare avea să mai fac. Și a fost un peisaj drăguț, drumurile faine, șerpuite, un pic cam îngustuțe, am mai prins și hârtoape, dâmburi, denivelări, lucrări, alunecări, pe care le-am răzbătut cu brio, nu se pune problema, având africana cu mine și eu pe ea. Evident că oițele l-a păscut. Am trecut prin păduri, păienițe, m-am întâlnit cu scuterița care nu mi-a răspuns la salut, nefiind obișnuită. Da, aici șerpu iara prin pădure, n-am găsit nici fragi, nici mure, n-au ieșit nici lup, nici vulpi, dar ia uite aici, beton. Deci, practic, cred că pe partea cealaltă a munților, trecând dinspre Cluj, spre Bistrița, pe unde am fost, ăsta e o, în spatele lor cumva, care arată cam la fel și asta da, mi-a plăcut pe aici, mi-a plăcut de unde m-a adus aplicația asta, doar că n-a ținut cont de faptul că nu eram pregătit să merg pe drumuri fără asfalt. Altfel, minunat, ce să zic. Perioada asta anului e superbă, nu e foarte, foarte cald, deși am ajuns pe la 26, ceva, 27-28 de grade. Pe alocuri m-am cadogărit, mai ales pe acolo pe unde am mers încet, că nu puteam să-i dau tare. Dar așa ca aspect general, fiind înverzit proaspăt, peisajul arată super. Plus nori ăștia pe cer, care pe alocuri păreau a fi de ploaie, altfel doar pufoșeni, așa. Aici au un parc imens de panouri fotovoltaice și la umbra unui pom m-am adăpostit un pic aici să văd despre ce era vorba cu traseul ăsta al meu, pentru că deja intram în, cum zice, nu mai înțelegeam pe unde trebuie să o iau. Pentru că atunci când am făcut bucla asta să intru în zonă,
Am crezut că fac stânga și mă întorc cumva și merg spre Dej, dar nu, m-a pus să fac dreapta și iar eram derutat că dreapta părea să fie din nou spre Bistrița. Dar văd eu acum că, de fapt, era spre Bistrița, dar apoi din nou făceam dreapta și veneam cumva paralel și mă tot intersectam pe drum cu drumul pe care tocmai l-am parcurs. Aplicația cumva mă ducea cât mai puțin pe aceeași cale. Și înapoi spre casă, deci undeva mai, nu știu, câțiva kilometri și deja era la jumătatea drumului. Pe aici pot să zic că spre la jumătatea drumului și următoarea la dreapta făcea returul. Era returul spre casă, să zic așa, spre Cluj. Și, na, ăsta e traseul. Am eliminat un pic localitățile, că da, nu știu ce barbologie a fost pe acolo. Am pus aici pe repede înainte, am prins niște zone cu asfalt din ăsta iar defect. Foarte greu se trecea și cu mașinile, faceam jaloane aici, poligon. Dar da, cu motocicleta e un pic mai ușor, pentru că da, ai doar o linie pe care trebuie să o urmezi și te poți strecura un pic mai bine printre hârtoape cu mașina, cu patru roți, mă rog, un pic mai dificil. Deci ales trasa în care să nu-ți rupi ce ai putea rupe pe la mașină, abar n-am. Da, mă rog, nu știu, colana, proteza, dentară, ficații. Na, pe aici norii păreau să dea să plouă, să se adune. Eu plecasem de acasă uitându-mă pe vreme și părea că nu va fi ploaie, erau 3-6% șanse, dar era în zona Clujului aici, deja era într-o altă zonă, ceea ce putea să devină o problemă. Aveam la mine protecțiile de ploaie, dar cumva parcă nu știu de ce mă tot feresc de ploaia asta. Prefer să merg pe uscat, că este un disconfort oricât ai zice, ploaia e ploaie. Bun, și învârtindu-mă, sucindu-mă, aveam impresia că trebuie să fac dreapta din nou ca să o iau spre casă. Și surpriză, nu m-a dus spre Dej, m-a dus spre Bistrița din nou. Deja eram bulversat, nu mai înțelegeam ce vrea și pe unde vreau să mă duc. Dar am urmat orbește și asta e. Pentru că, ia, m-am trezit pe o străduță, m-a scos pe undeva. Deci eram atât de confuzat și de derutat că nu mai înțelegeam dacă merg spre nord, spre sud, spre est, spre vest. Mergeam spre Bistrița, dar eu aveam impresia că e spre Cluj, deci așa eram de confuzat de cum m-a tot învârtit. Da, da, cumva, uitându-mă anterior pe hartă, am văzut că spre casă mergem. Dacă m-am asigurat și pe la căile ferate, care încă n-am ajuns în secolul 21 să fie cu bariere sau cu semnale luminoase sau din alea, am rămas la crucea lui Andrei. Andrei Suntu, ăla de pe vremea lui Andrei Suntu. Și întortocheli, suceli, învârteli, ezitări pe aici, că nu m-am încadrat cum trebuie să fac virajul. M-am oprit de tot, chiar dacă era cedează. Din alea, depășit linia, axul drumului, fusticel, derutat, ce să zic, amator, începător. Drumul iară faină, șerpuite, cumva drumul ăsta ocolea ceva localitate pe care știu că trec, da, am uitat-o cu mașină, nu văd nici indicatorul, treceam cu mașina prin ea, dar mi-am adus aminte atunci, pe o stradă, pe drumul principal, dar asta se pare că era atât de întins satul, localitatea, mă rog, încât
Eu tot prin ea eram, dar nu la drumul principal. Deci ceea ce vedem noi pe drumurile alea principale de legătură între Cluj, Suceava sau altele, stânga-dreapta, localitățile sunt mult mai mari decât ce parcurgem noi pe DN-urile alea. Mi-ar fi plăcut măcar sunetul de motor să-l fi perceput, microfonul ăsta, dacă tot îmi atârna de gât. Dar n-a fost, pentru că, de fapt, era fără pămătuf și bătea vântul, sau mă rog, de la viteză, a fost totul doar un hârșit și un fâșit și un... de ne... iertat, de nepus, de neascultat. E imposibil să-ți pui așa ceva. Deci motorul a fost astupat în totalitate de vâjitul vântului, curentului de aer. Da, și acum am ajuns într-o nu știu ce localitate în care se vedea un turn de biserică foarte mișto, iar în dreapta aici am văzut niște peșteri, catacombe, nu știu ce erau. Nu le-am văzut din timp uitându-mă la turn și am vrut să opresc, să mă întorc, dar linie continuă curbă, fără vizibilitate, și am decis, bun, hai să mă duc la turn acolo, să intru în localitate sau pe unde mă duce drumul, să vedem cum arată și să mă întorc legal, frumos, să văd și găurile alea în stâncă ce erau acolo. Și am trecut. Nu văd că domnul cu scuterul nu s-a asigurat, nici măcar capul nu l-a întors, pentru că probabil l-a auzit pe băiatul ăsta trecând pe calea ferată, citind mesaje pe telefon. Pășind agale pe petriș, clar nu venea trenul. Și m-am apropiat de biserică, care e o reformată din aia, foarte în stilul Bisericii Negre de la Brașov, doar că mult mai în paragină și fără un acces așa prea greu de trecut pe lângă ea, nu știu dacă e vizitabilă, vizionabilă, așa că am făcut cale întoarsă, am întors, m-am uitat o țară, s-o văd și din unghiul ăsta, pare abandonată în mărăcini, păcat de ea, poate fi un punct turistic, dar dacă nu are nimeni grijă, asta e, așa că m-am întors la catacombe, sau ce-or fi astea, am găsit o linie discontinuă, o băltoacă și o dubă. Am putut să o opresc aici dintr-o manevră, fără probleme. Duba a plecat, cricul jos, am avut o ezitare aici că eram înclinat în dreapta drumul, nu eram sigur acum că îmi stă pe cric, dar a stat. Am intrat să văd despre ce vorba, am încercat să citesc acolo ce scria, dar era mult text și mărunt și scris mai hieroglific așa, n-am mai stat să se descifrez. Cu reținere am pășit prin apăraia aia, care sper că e apă și nu e altceva, iar în interior desigur că camera nu o surprinde altceva decât întunegru. Întunegru, auzi, întuneric. Părea să fie o luminiță la capătul tunelului, dar era foarte strâmt, iar eu cu casca în cap trebuia să mă aplec și am zis că nu mai dau, vreau să mai dau cu capul de pereți. Așa că m-am întors la motoretă să văd pe afară pe unde ar putea să fie, aici, nu? Și acolo era ieșire, undeva mai sus. Deci oricum nu era ca și când mă întorceam pe calea elaltă. Eram la balcon acolo. Acolo aș fi ieșit. O scurtă inspecție după drumul ăla de vai mama lui. Părea totul ok, mâncată de insecte, ronțăită, găinățată, dar tot ok. Și pantalonii mei erau varză, dar am pus la spălat totul. Și geacă de data asta am spălat. La mașina de spălat. După aia am citit noi etichetele că nu trebuia, trebuia la 30 de grade și... și nu la mașină. Da, asta e. Să sperăm că n-a pățit nimic. Bun, și am continuat drumul. Dar
Ne auzim în episodul următor.